următoarei ore. Ca să nu zic altceva. Țin, suspans, catalogul de mine. Ce sunt? A început să se filmeze, uitați. Deci, ca să instalați la Run, dacă aveți Windows XP, o să fac un tutorial și cu Windows 7. Și scrieți, merge mai greu, așa, ok. Hii, mamă, ce greu merge. Așa. Uitați, aici intrăm în punct Minecraft. Deci punct Minecraft, după cum spuneam. Bin. Intră azi. Așa. Intrați la... Stați puțin să meargă puțin mai bine. Play dreapta. Refresh, hai, apare. Refresh, apare. Așa. Așa, intrați la minecraft.jar. Click dreapta, open with și voi în rar archiver. Și așteptați să se deschidă. Așa, cred că se deschide imediat. Open with, voi rar archiver. Așa, în timp ce se deschide în timp ce se deschide ăla la mine, o să intrăm pe... O să vă dau link-urile în descriere. Minecraft SKINS. Toate o să vi le dau în descriere. Stați puțin să uite că mă enervează. Bă, dar nu mai intră chestia. Deci intrăm pe google.ro și scriem Minecraft SKINS. Uitați, a apărut. Finaliment. Nope. Closet și X-sus și A și closet și X-sus și A și closet. Closet, mă. Closet, așa. Așa Minecraft skin. Mă scuzați, dar o să pun o pauză până se... Cum să zic? Până intră, da? Deci pun pauză și revin imediat. Așa, lume, cred că am revenit. Și... Da, uitați, dați la... Dacă vreți, dați la www.minecraftskins.com sau la prima, de Skindex Minecraft Skins, da? Click, click. Click, click. Click, click, da. Click, click. Click, click, da. Click, click. Mai repede calculatorule. Deci am un calculator foarte lent. Până se deschide, pun pauză și revin. Așa, am revenit și uitați unde ne-a dat într-o chestie. Uite. Uite pe asta. Ender DJ 2 de ani. Creeper Girl. Ba nu, Ender DJ 2 de ani. Pe ăsta o să-l aleg. Click. Așteptăm. Așa. Deci cred că s-a luat. Nu, pornește. Așa. Deci, uitați, o să vă dea ceva de genul așa. Dacă mie îmi dă Ender DJ 2 Daniel Ruir. Skin
care or fi. Deci, așa-l redenumim, adică nu numim, dați click dreapta rename sau redenumește. Sau cum o fi la voi. KHR .png Penguin. Așa se trage până. Așa, intrați la Minecraft.jar pe care l-am deschis mai devreme. Așa, mob. Intrați la mob. Și vedeți mai jos la KHR. Da? Click dreapta, delete files. Yes. Așa. Așteptați până se șterge și mutați skin-ul. Așteptați puțin, da. Deci ștergeți khr.png cel vechi și îl băgați pe cel nou în Minecraft.jar și mob. În mob, din Minecraft.jar. O să vedeți că vă apare imediat. Am dat OK. OK. Așteptați puțin. Așa scrie că aici, fix aici, între Chicken și Kelly Spider. O să apară. O să apară. Imediat. Exus. Așa a apărut, nu. Tot n-a apărut. O să pun pauză și când apare vă reiau. Așa, deci fix următoarea secundă a apărut. Chiar și la mine. Așa. A intrat KHR, adică o să fie skin-ul pe care l-ați ales. Mi-am prins piciorul. Așa, o să fie skin-ul pe care l-ați ales și cam atât. Deci, la revedere lungă sau splash face sau scârmoc, deci scârmoc. Deci să mă las de splash face să-mi trimiteți-mi ăla la comentarii splash sau splash face sau cum vreți voi să-mi spuneți. Putem să spunem și scârmoc. Da, puteți să spuneți scârmoc dacă vreți. Și așa, deci cam atât a fost video. Eu sunt Splashface și v-am lăsat.